Salutare lumea, noi astăzi am venit la un episod din Minecraft cu prietenul meu, Electro. Bună ziua! Hai. Strângem. Să nu uitați să vă abonați și să dați un like. Dacă strângem peste 10 like-uri, mâine punem alt episod. Sau astăzi. Tot trebuie strâns. 10. Neprelucrat. Eu 10 și tot 10 acum. Faci tu un crafting table? Fă tu. Că mă strâng lemn. Și am găsit iron. Și am făcut bun. Nu să-ți dau un târnăcop. De piatră? De lemn. Și o piatră. Bă, ar trebui de piatră, bă. Da, m-am dus. Să iau piatră eu. Gata, hai că vreau eu. Vrei unul de piatră? Nu, iau eu piatră acum. Da, că-ți dau eu unul de piatră. Aoleu. Bă, de ce-ai spart? Dar nu știam. Nu mă sparge, bă. Dă-te de aici. Fă-ți alta. Stai să-ți dau un tărn acolo. Da. Să l-am aruncat acolo. Ai vreo sapling? Da. Am una. Am mai multe. Câte? Mai am 3. Ai plantat pe jos? Încă nu. Să facem un furnace. Sau două. Acum am foarte multe. Saplinguri. Bă, am toate... Și-am pun la nimic. Foarte multe saplinguri. Eu am doar... Băi, Nu te dat. am două de băc, de birci, că de la alb, și unul de oak. Eu am 7 de oak și una de birc. Ai luat un apple, că am văzut aici, era unul. Da, asta în chest. În două. Sunt două acolo. Ok, fac un furnace. O să mai...
acolo pe capăt. Cât lemn ai strâns? Mult. Nu trebuie niște pețe. Spargem lopata. Nu, că acum la tot nu mă dă un pic extindere așa. Du-te altundeva. Dar nu-mi porție. Spargem pe jur. Poate găsești. Ok. Cât filmăm un videoclipul ăsta? Și mi-e frică că e întuneric. Și cât filmăm? Ce? Cât filmăm? Un sfert de oră. Atâta putem. Bine. Tu cât ai filmat? 6 minute. Și câte secunde? 20. Aia e puțin cu mai multă lume. Ce-am făcut voi aici? Zilul chinezia sau ce? Cine? Eu. Unde m-am dus craftez. Am nici coda de iron sau... În sus. Sau... Nu știu dacă se poate face așa ce vreau eu. Nu se poate. Nu știu. Vreau să pun asta două la craftaj să nu iese una. Bă, nu aici. Aici. Cu zidul chinezii spre aici. Acum este 10 dimineața. Cred că e mamă. Ce-ai făcut, bă? Tot pe asta la capul. Vină puțin aici la mine să vezi ce-am făcut. Acum. Avem 4, nu trebuie să mergem la vânătoare. Ai venit? Ce? Sparge aici. Hai, frate, dacă strângem peste 10 like-uri. Iron ține. Asta e să mâine. Din ce ăsta era, nu? Un episod nou. Așa. Îmi fac. Să-mi iau să Trebuie fac. să mănânc. Că n-am mâncat.
întuneric, nu știu. E ceva ca... Să mă... Și tu ai de care. Cum stai? Păi aici. Păi am game. Unde ai văzut tu ai? Pe aici era una. Uite, ai. Au! Uite bă, scheletul, ajută-mă. Am mort tu aia. Sunt în spatele lui. Vede, ce nu tot îmi dă? Asta. Îmi dă scheletul în mine. Mă moară. Bine. Îmi dă ce Câtă nu? viață mai ai? Oh, mă dă spun Au. prăjit carne. Oh. Holy shit. Nu am mâncare. Uite la spiera. Oh, vin zombie. Lac. Și creeper. Eu mor, mă lasă-i. Ce? Eu mor. Hai, zombie cu țocăzeu. Dar dacă vreau mor aici, să mă merg pe asta. Dar vine și creeperul. Vine ăla și-mi trage. Nu. Upsi. Mișcă-te de acolo că vine zombile. Omoară. Bă, m-a ieșit. De ce? Scuze. Corect, trage bă. Bă, la skeletonul. Vine încoa că te moară. Să vină el la tine. Eu mor. Eu mor. Fugi. Ia toate lucrurile și fugi. Aaa, vine skeletonul. Dar vine și mă ajută. Fugi. Mergem în altă parte. Hai pe apă. În 2 jumate. Aoleu, vin alții. N-am mâncare. Aaa, mă mor. Mă moare băianjenul. Fugi, că ești lângă băianjen. Au. A. Bine, acum. Trebuie Ia, viață. mă rog pe mine. E din greșeală. Hai te-am luat lucruri. Unde ești? Fugi. Vrei să te ajut? Bischeleton. Am murit eu. Hai. Dăm lucrurile. Câte lucruri am? Stai să-ți dau. Tu ce aveai? Aveai aici. Și asta. Ce mai aveai? Ce mai aveai pe aici? Mai aveam un topor de lemn. O sabie de lemn. Sabia mi se pare că n-am luat-o, e acolo. Vină cu aici. Sabia mi se pare că n-am luat-o. Nu se face zi? Ia un scheleton. Poate mă moare iar. Unde-i? Uite-la. Bă, da în mine. Cine dă în mine? A, sunt mort. În apă m-a omorât. Unde ești? Bun. Scheleton. Hai, dar din aceea că încheiem episodul. Vino ca. Unde? Aici, vino ca. Bine. Și cam atât cu episodul de astăzi. Și nu uitați să dați like. La revedere. La revedere. Pa, pa.